Hei, salutare! Bine ai revenit la un nou filmuleț pe canalul meu. În filmulețul de astăzi vreau să abordăm un subiect care a fost destul de dezbătut în rubrica de comentarii și cerut de foarte mulți dintre voi, și anume mai multe informații despre sistemul educațional olandez. Ce se întâmplă dacă noi ca părinți vrem să venim în Olanda și avem unul sau mai mulți copii? În ce formă de învățământ îl înregistrăm? Trebuie să știe olandeză? Nu trebuie să știe? Cât de bine trebuie să știe? Dar care sunt și costurile aferente acestui sistem de învățământ? Am împărțit discuția de astăzi pe mai multe categorii de vârstă, iar prima dintre ele va fi cea între 0 și 4 ani. Așadar, dacă sunteți părinți a unuia sau mai mulți copii și vreți să vă mutați în Olanda, iar copilul vostru între 0 și 4 ani, o primă variantă pe care o puteți lua în considerare ar fi creșa, care în olandeză se numește kinderopvang. Unul dintre primele avantaje ale acestui kinderopvang este programul, care este foarte permisiv pentru părinți, și anume între 7 și jumătate și 6 și jumătate. Puteți duce copilul la 7 și jumătate și îl mai luați doar seara la 6 și jumătate, ceea ce vă permite suficient timp pentru traficul pe care poate îl întârziați, poate vreți să gătiți ceva înainte să luați copilul acasă și așa mai departe. Un lucru de care trebuie să țineți cont în înregistrarea la această creșă, la acest kinderopvang, este că de fiecare dată sunt liste de așteptare foarte lungi. Și asta nu se întâmplă într-unul sau două cazuri, ci în marea majoritate a cazurilor. Așadar, dacă plănuiți să vă mutați în Olanda cu un copil care are între 0 și 4 ani, nu așteptați să căutați sau să vă registrați la o astfel de creșă după ce v-ați mutat, ci cu 4, 5, poate chiar și 6 luni înainte să vă mutați. Pentru că de fiecare dată sunt mulți alții care sunt puși pe o listă de așteptare și chiar și în cazul în care vă înscrieți cu 5 sau 6 luni înainte, este posibil să nu obțineți sprijin pentru toate zilele pe care le solicitați. De exemplu, în cazul nostru, noi chiar am optat pentru o astfel de creșă cu 4 sau chiar 5 luni înainte să se nască cel de-al doilea copil al nostru, și chiar și așa am obținut doar 2 zile în primele luni. Urmează în curând să obținem 3 zile, 4 zile, doar atât s-a putut la început, așa că cu această variantă am mers. Prețul este iarăși un lucru pe care trebuie să îl luați în considerare și de care să țineți cont, pentru că această creșă nu vine deloc ieftin. Prețul este undeva la 9 euro pe oră și de obicei se achită suma integrală la începutul unei luni. Partea interesantă este că o bucată din această sumă este rambursată de către stat. Bine, nu o mare parte, ci să zicem cam o treime este rambursată de către stat, dar sunt foarte multe variabile aici. Salariul vostru, numărul de ore pe care lucrați, câte zile lucrați pe săptămână, dacă sunteți 1 sau 2 părinți, dacă ambii părinți lucrează. Sunt foarte multe variabile. Există un calculator online unde se pot adăuga toate aceste informații și bazându-se pe aceste informații veți afla exact suma care vă poate fi rambursată lunar. Cam aceasta ar fi o primă variantă dacă vreți să vă mutați în Olanda cu un copil între 0 și 4 ani, creșa. Iar un lucru foarte interesant care mă simt nevoie să-l repet este că sunt liste de așteptare foarte lungi. Așadar, căutați și încercați să semnați un precontract cu astfel de creșă cu ceva timp înainte să vă mutați. Care ar fi alte variante pentru copilul între 0 și 4 ani? Prima variantă ar fi ceea ce se numește Huisstouder. Huisstouder este ca o persoană fizică care deține niște certificări, este educată în acest sens să aibă o mică creșă la el acasă și poate să aibă 4, 5 sau chiar am impresia că undeva maxim 6 copii, ceea ce înseamnă că nu sunteți neapărat dependenți de o instituție, dar puteți să mergeți la acea persoană acasă, să lăsați copilul acolo. Evident, e un program pe care fiecare Huisstouder îl stabilește. Un avantaj al acestui Huisstouder este prețul, care este un pic mai mic, este undeva la 6 euro pe oră, dar dezavantajele ar fi că sunteți în permanență dependent de programul lui. Așadar, dacă el, de exemplu, se hotărăște să plece 2 săptămâni într-un concediu, rămâneți cu copilul acasă, iar dacă sunteți și părinți care lucrează într-un program normal de 9 to 5, probabil că nu vă va fi deloc ușor. Așadar, e bine să țineți cont de lucrul acesta dacă vă gândiți la un Huisstouder. Huisstouder este cam același lucru, doar că această persoană vine la voi acasă, ca un fel de babysitter, dar este iarăși un babysitter, așa, un babysitter plus, care practic are iarăși niște studii în domeniul ăsta de daycare a copilului între 0 și 4 ani. Dezavantajele ar fi că el poate lucra doar maximum 30 de ore pe săptămână, adică nu puteți gândi că
4-5 zile este disponibil, ci doar 30 de ore pe săptămână împărțite în câte ore decideți voi. Prețul pentru acest House Hastauder este unul destul de măricel, între 12 și 15 euro pe oră, așadar nu vine deloc ieftin. O altă variantă la care puteți apela este ceea ce se numește au pair. Practic, au pair este o persoană care vine dintr-o țară mai îndepărtată, printr-o agenție și locuiește cu voi. Ce se întâmplă este că voi practic îi veți oferi sprijin în zona asta de locuință, în zona de mâncare, de hrană, de educație, oare chiar în țara în care a venit, în Olanda, iar în schimb ea va avea grijă de copilul vostru. Undeva la 300-400 de euro pe lună ar fi un cost pentru acest au pair, dar la aceștia se adaugă mâncarea, locuința și asigurarea medicală pe care tot voi trebuie să o plătiți. O altă variantă la care puteți apela este ceea ce se numește Peuterspeelzaal, care practic este ca o grădiniță intermediară, dacă doriți, între creșă și școală, dar este disponibil doar pentru copii cu vârsta între 2 și 4 ani. Un alt dezavantaj al acestui Peuterspeelzaal este că are două tipuri de time slot-uri, între 8 și jumătate și 12 și între 1 și 3 și practic puteți duce copilul doar într-unul dintre aceste două intervale. Practic îl pregătește pentru școala primară, îl învață să coloreze mai intens, să vorbească, să-și dezvolte un pic vocabularul, lucruri pe care oricum le va face și în basisschool, și anume școala primară. E bine, acestea ar fi variantele la care puteți apela dacă veniți în Olanda cu un copil care are între 0 și 4 ani. Ce se întâmplă dacă copilul vostru are între 4 și 12 ani? E bine, atunci automat ar putea să fie înscris la școala primară, care, așa cum am spus, în olandeză ea se numește basisschool. Școala primară este împărțită în 8 grupe. Între grupa 1 intră în momentul în care el împlinește 4 ani, iar ca să facem așa o paralelă între ceea ce se întâmplă în România, de obicei grupele 1 și 2 sunt foarte asemănătoare și ca activități cu ceea ce se întâmplă într-o grădiniță din România, iar grupele 3 și 8 sunt undeva cum ar fi clasele 1 și 6 din România. Ce este foarte interesant la această școală primară, deși este prezența obligatorie, evident, la fel ca și în România, pentru că școala este obligatorie, sunt niște amenzi destul de mari pentru părinți dacă decideți să nu duceți copilul câteva zile la școală sub pretext nemotivat, să nu aveți un motiv. Și am auzit, nu ni s-a întâmplat nouă, dar am auzit de la alți părinți, evident, amenințați chiar cu amenzi pentru zilele pierdute și amenzi destul de considerabile, undeva la vreo 400-500 de euro pe zi pentru fiecare zi de școală pierdută. La finalul acestui ciclu școlar este un test de final, iar în baza acestui test de final, dar și activității de-a lungul celor 8 grupi, se recomandă un anumit tip de învățământ. Un anumit tip de învățământ despre care vom discuta poate în alt filmuleț, pentru că este destul de complicat. Aceasta ar fi o primă variantă, dar ce se întâmplă dacă, așa cum spuneam mai devreme, aveți copilul între 4 și 12 ani, dar nu stăpânește limba olandeză, pentru că poate în România a învățat doar limba română și poate un pic de limba engleză. Bine, în acest caz există ceea ce se numește Taalklas. Taalklas le găsiți în majoritatea orașelor mari din Olanda. Sunt niște școli special concepute pentru expați. Durata la care copilul poate să stea la acest Taalklas este de un an, poate să varieze 8 luni, 9 luni, 1 an și 2 luni, 1 an și 3 luni, în funcție de capacitatea lui de absorbție a limbii olandeze. Și ce face în acel an la Taalklas? Se concentrează pe limba olandeză și are câteva obiective care sunt stabilite de la bun început, și anume pe citire, pe gramatică, pe calcule, pe vocabular, dar și pe scriere, dar și pe dezvoltare emoțională în contextul social. Țin minte că noi am început cu acest Taalklas și existau destul de multe excursii la grădina zoologică, prin parcuri, toate menite să-l dezvolte copilul emoțional în acest context social, să se relaționeze cu copiii care vorbesc olandeză, să se joace împreună, o chestie foarte, foarte interesantă. Acest Taalklas este de obicei gratuit, vă este cerută doar o contribuție undeva la vreo 30 de euro pe an,
toată experiența. Pentru fiecare copil se realizează un plan individual de dezvoltare, țin minte o chestie pe care am avut-o și noi și pe care ne-au prezentat-o profesorii. Și ce veți găsi în acel plan individual de dezvoltare? Obiectivele care se setează copilului, observații, plan de acțiune și rezultatele testelor, pentru că periodic el va avea și niște teste la lucrurile pe care le-am enumerat un pic mai devreme. Iar la fiecare 13 săptămâni sunt aceste întâlniri cu părinții unde se trece prin acest plan individual de dezvoltare, se comunică unde se află copilul, cât de bine vorbește limba olandeză și care ar fi următorii pași ca să îl încurajeze. Și ce este bine de știut este că acest Talkclass este disponibil în majoritatea orașelor. Așadar, asta am făcut și noi în momentul în care am venit cu Eric. Ne-am înscris la acest Talkclass unde a stat un an de zile, iar după un an a fost mai mult decât pregătit să intre într-o școală normală olandeză, acest basishol. Dacă copilul vostru are peste 12 ani, aici este altă poveste, pentru că este un întreg ciclu universitar, preuniversitar, postuniversitar, dar nu discutăm despre asta acum, pentru că este mult mai complex. Astăzi am vrut să discutăm despre ce se întâmplă în momentul în care vă decideți ca părinți a unui copil între 0 și 12 ani dacă vă decideți să veniți în Olanda, unde le puteți înscrie și care ar fi condițiile. Cam despre asta am vrut să discutăm astăzi. Toate informațiile pe care vi le-am prezentat sunt obținute dintr-o cercetare pe care am făcut-o personal, dar și din informații pe care le-am primit de la o prietenă de-a noastră de aici din Olanda. Maria, mulțumesc foarte mult pentru informații. Dacă aveți întrebări pentru mine, vă aștept în rubrica de comentarii și dacă v-a plăcut filmulețul, nu uitați să dați un like, să dați un subscribe și ne vedem data viitoare. Toate bune, ceau!